v-am găsit pe canalul nostru. Astăzi să vorbim despre Irlanda. O las așa pe verticală. Iar ești sictirit? Haide! Haide, uite-te, lasă oaia! Strângele, strângele! Călătoria noastră a avut loc la sfârșitul anului 2019, în luna decembrie. Urma să petrecem acolo anul nou. Am aterizat în Dublin și prima oprire a fost la hotel, Al of Dublin Hotel se numea. Cazarea era într-un cartier semicentral și în jur de 60 de euro pe noapte. Am dat chiar și peste un magazin cu produse moldovenești, se numea chiar Moldova. Am vrut să intrăm, însă era închis, era dimineața de vreme și nu am putut filma. Zgomotul pe care l-au zis pe fundal este copilul nostru care face scandal. Gaga? Suntem trei. Câteva din obiectivele ce merită vizitate sunt Colegiul Trinity, Parcul Phoenix, Distileria Jameson, Fabrica de bere Guinness, Castelul Dublin și mai sunt câteva, însă cam pe astea le-am vizat noi. Un bun punct de vizitat este Colegiul Trinity. Aici am învățat mari cunoscuți ai literaturii irlandeze și anume Oscar Wilde și de asemenea găzduiește cartea Kells, un manuscris alcătuit de călugării celți. Textul cărții este în limba latină, cuvintele sunt decorate în abundență și e frumos. No. E o carte frumos. Biletul este acum 16 euro, pe vreme era gratis, de asta am și fost. Era o perioadă în care alegeam să mergem, să ne bucurăm de diferite atracții, gratis. The Book of Kells, Cartea Kells, conține textele integrale ale Evangheliilor după Matei, Luca și Marcu. Manuscrisul datează din secolul al IX-lea. Așa veneau butoaiele la fabrica de bere. Tot drumul am călătorit cu autobuzul. Transportul în comun la ei este foarte sigur și curat. Prețul este de 1 euro, valabil per un bilet, timp de o oră. Fiind luna decembrie, ne așteptăm să avem parte de un peisaj de iarnă. Însă totul era verde și aducea mai multă primăvară. Peste tot era foarte curat, nu am văzut nici măcar un gunoi pe stradă și nici coșuri de gunoi. Toată lumea își lua gunoaiele acasă, le băgau în geantă și le luau acasă. Luând autobuzul am putut să vedem și periferia orașului, nu doar zonele turistice. Aici vedem Catedrala Sfântul Patrick. Construcția ei a început în anul 1191. În prima zi a noastră am decis să începem cu o plimbare printr-un parc. Parcul se numea Phoenix. Ni s-a părut un parc obișnuit, nu era nimic deosebit aici, până când la un moment dat am dat peste o turmă de căprioare. Foarte frumos a fost, era plin de copii, se bucurau de spectacol, bineînțeles, și am înțeles de la localnici că tot timpul pe acolo se află în tranzit câte o turmă. Dacă mergeți, vă veți putea plimba liber printre ele, să-i admirați, stau chiar la mângâiați, sunt destul de blânzi și puteți hrăni. Mai ales dacă aveți copii, o să fie o zi cu adevărat spectaculoasă pentru ei. Nu mai atinge scaunul. Nu mai atinge scaunul. Nu ai cu cine.
Ba da, mutăm ăsta la loc unde a fost. Nu se poate. Centrul vechi este plin de baruri și puburi care mai de care. Dintre toate se remarcă Temple Bar. Este un bar tradițional cu muzică live, este tot timpul plin și chiar merită văzut. Bun, în a doua zi am luat o excursie către Cliffs of Moher, un autobuz, un autocar de la Padded Wagon, cu un șofer irlandez care ne-a cântat tot drumul până acolo. Altceva nu mai țin minte, în afară de cântecele respective. Da, ne-a cântat și la întoarcere diferite cântece de dragoste. De... Păcat că nu avea o sonorizare mai bună, trebuia să fi investit compania în șoferul ăsta mai mult. Da, adică chiar au fost implicați, recomandăm turul cu ei, Padded Wagon. Turul l-am făcut cu Paddy Wagon. Bun, am plecat din Dublin spre vest, am străbătut toată țara de la est la vest. Stâncile sunt pe coasta de vest. A durat 3 ore. A durat A fost câteva rapid, ore. drumuri bune. Când am ajuns era o ceață densă, am coborât, nu se vedea nimic. După vreo jumătate de oră, o oră de plimbat pe acolo, a început să se împrăștie puțin ceața și am văzut puțin din stânci. Da, au început să se descopere și era... Vrem noi să credem că peisajul era mult mai spectaculos datorită ceții, dar nu era. Așa ne-a plăcut nouă să credem. Am zis că suntem norocoși. Când vremea este frumoasă, peisajul e cu adevărat spectaculos. Am pus și poze în colajul nostru cu poze când este frumos afară. Acolo s-a filmat Harry Potter, cât și Princess Bride. Vizitarea lor este gratis, parcarea este foarte aproape de locurile de belvedere și este de asemenea gratis. Dacă veți închiria o mașină, veți putea străbate țara de la est la vest în 3 ore, va fi foarte ușor și merită făcută. Drumul străbătut și priveliștea ghinioniștilor. Iar acesta este peisajul norocoșilor. Am ajuns în De Buren.
Dăbârân este o rezervație naturală pe coastă, unde solul este în întregime din calcar. Aici cresc 70% din plantele native ale Irlandei, fiind singurul loc unde cresc plantele arctice. În traducere se numește locul stâncos. Peisajul este unul superb, vă recomandăm să mergeți primăvara pentru a vă bucura și de florile crescute acolo, care schimbă cu totul peisajul. Puteți face diverse trasee cu încălțăminte adecvată. După Dăbârân ne-am întors în Dublin, dar înainte ne-am oprit în Galway, un alt orășel decorat foarte frumos de Crăciun, cu clădiri colorate și foarte dechisit. Mie mi-a plăcut în port nava de cercetare a Universității din Galway. Da, era chiar acolo. Foarte bine dotată. Și mi-aduc aminte că mă gândeam în vremea aia dacă are și poli. Dacă are și Politehnica o navă de cercetare. Da, știu că ai zis. Cred că are și poli, o bărcuță ceva. Ba da. Celtic Explorer. Unul dintre cele două vase de cercetare ale Universității din... Unde suntem? Galway. Pare că se pregătește de plecare. Cred că are și poli vreo bărcuță ceva. And then there was one. Mihai a trebuit să plece, să culce copilul și cred că rămăsesem la nava din port, care l-a impresionat foarte tare pe Mihai. Aparținea Universității din Galway și v-am lăsat acolo ceva filmulețe cu aceasta. Mie mi-a plăcut foarte mult orașul, o să punem poze. Era cu clădiri foarte frumoase, frumos decorat de Crăciun, cu adevărat fermecător. Am rămas eu deoarece Mihai oricum nu își mai amintește 3/4 din excursiile sau viața noastră sau zilele de zi cu zi. Punem aici pozele cu orașul Galway, care ne-a plăcut foarte mult. Din ce vă povesteam, era foarte frumos decorat de Crăciun. Ne-am plimbat aici în jur de 2 ore cu un ghid, ne-a explicat puțin despre istoria orașului și despre anii în care au fost făcute clădirile. Nu mai ținem minte foarte multe, însă știm că am fost încântați la acea vreme. Cam în vreo 2 ore am înghețat și a trebuit să o pornim spre Dublin. Cu siguranță vom reveni. După Galway ne-am întors în Dublin, căci urma anul nou, petrecerea anului nou, și am zis să mergem pe clasic și să mergem la petrecerea din centrul orașului și la artificii. Centrul vechi era absolut lipsit de oameni, erau oameni peste tot, era mega împânzit. Muzică, distracție, foarte mult alcool și am încercat să ne integrăm și noi. Sabina, sper că te uiți și că ești mândră de mine. Ne-am încălzit bine la Temple Bar înainte, cu ceva suc și am pornit la artificii. Am ales să ne dregem și să mergem să ne plimbăm. Am mers, prin urmare, în peninsula Howth, dacă pronunț bine. Bineînțeles că am ales să mergem pe atracțiile gratis, prin urmare am optat pentru o plimbare în jurul peninsulei, se numește Howth Cliff Walk, Green Route, ruta verde. Am înconjurat insula și ne-am bucurat de peisaje. Am înconjurat peninsula, pentru că este o peninsulă de fapt. Ne-am bucurat de peisaje, am stat chiar până la apus și a fost cu adevărat spectaculos. În ziua următoare am fost chiar în sudul orașului, în sudul Dublinului, într-o stațiune, o stațiune cam cum ar fi stațiunea de la noi de la mare, se numește Bray
Am zis să ne dregem după seara de anul nou, în care făcusem ceva excese și iată-ne aici dregându-ne. Cam asta a fost din partea noastră. Ne vedem data viitoare. Bineînțeles, dacă vă place ce vedeți, lăsați un comentariu și abonați-vă dacă nu ați făcut-o încă. Suntem 3 pe data viitoare. Și încă ceva, nu dați cu pietre în calitatea videoului. Lucrăm la asta. Ne revenim! Ha, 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 ha.